Нихуя, это не мой, сука! Это боржу! Rămâneți aici. Stimați parteneri, mai găsiți premii pentru eventual 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 participanți avem. Da. Fetele, hai să aflăm cum vă numiți de fapt. Bună seara, bună ziua. Katia. Ecaterina și? Cum vă simțiți astăzi? Bine. Bine? Consumați droguri? Da! Consumați muzică? Da. Uite, asta e bună de tot. Eu zic că, Gabi, să demonstrăm că tineretul nostru duce un mod de viață sănătos. Exact, perfect sănătos. Așadar, băieții și fetele, aveți o probă de... Nici nu vă imaginați. Fetele să vină una lângă alta. Se poate Maria Luiza să vii mai în față așa lângă fete? E o probă extraordinară. Bărbații vor da dovadă de bărbăție, dar fetele de mușchi. Fetele de mușchi. La... Corect, în ultimul timp bărbații în casă sunt femeile. Da, de asta veți da dovadă de mușchi. Mușchi la creier. Așadar, hai să provocăm băieții întâi. Proba este foarte și foarte simplu. Va trebui să faceți băieții flotări, fetele așezări. Flotări băieții, știi? Slabo? Nu? Băieții, veniți mai aproape de chestia asta. Vrem să vedem, băieții primii. Hai să vedem, băieții, 4 în față, așa? Toți 4, toți 4. Dar voi numărați, ne-am înțeles? Da, numărăm toți împreună câte flotări să facă acești 4 haiduci astăzi. Așa, să vedeți după aia cum dansează ei. 3, 2, 1, hai! Start, fraților! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 24, 29, 35, 38. Gabi mai departe. Hai, nu ne oprim așa, Gabi, te urli. 52, 53, 54. Bravo, băieți, măi, bravo! Mersi foarte mult peștișorului de aur, mersi peștișorul de o mână caldă. Mersi, bravo! Eu de obicei când merg la masă... Voi ați observat că un cap nu se ridică, ați observat? El săracul s-a mai întins un pic, că îl doare spatele. Ne mulțumesc celor care... Îl iertăm, dar faceți în față în urmă și le invităm pe domnițe în față. Eu mă gândeam dacă vine în față ca mine în fustă, dar bine că nu e. Hai, fetele, 3, 2 și așezări. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, s-a adoptat legea de spate. Hai, aplauze! Da, hai după muzică, fetelor, hai după muzică. Și acum dăm din cap, fetele, din capăt. Puteți? Cum se dă din cap pe asemenea muzică, știți? Hai să vedem coafurile voastre. 3, 2, 1 și... E bun, aplauze! Mersi! Așa, măi, Gabi, mă bucur foarte mult că generația tânără practică sportul și m-a bucurat că tu ești solidar cu femeile. Eu ți-am zis din ce cauză. Eu zic că trebuie să ne luăm rămas bun de la cineva, nu? Nu. Îi lăsăm pe toți? Hai să lăsăm pe toți. Okay. Dar cuiva o să-i dăm premiul de consolare, că simt că coafura lui are nevoie de retușări. Ce zici? Da. Așadar, atenție! Astăzi pentru 3 dintre participanți, care o să-i aleagă chiar ea, o să o invităm aici pe Aliona Catane, campioana absolută a Republicii Moldova la masaj clasic și spa masaj și campioana Ucrainei la masaj clasic, terapeutic și sportiv. În aplauzele voastre! Aliona, bună ziua! Noi că ești la acest eveniment, eu pot să vă spun pe propria mea experiență că e o adevărată plăcere să nimerești pe mâna Alionei. Alege-i pe cei care vrei să iei la tine la un masaj. Alege-i pe cei din care vrei să faci praf. Din care vrei să faci praf. Așadar, atenție! Primul premiu o să meargă pentru domnișoară, că ea a urmărit, Aliona, cu atenție cine are nevoie de masaj. Valentinu? Pentru... Și că unul din partea ta ar fi pentru...
pentru 2, da, super! Pentru 1, pentru el care are probleme de spate, a zis Aleona. Așadar, și pentru tine, unde cât ți-a mers? Tu nu știi ce plăcere. Nu, el Aleona, vină încoa, te rog. El a rămas uimit, el nu, sigur nu știe care are probleme cu spatele. Aleona, spune-ne, te rog frumos, tu practici sportul? Evident. Tu consumi 2 litri jumătate de apă? 5. Spune-ne, te rog, foarte frumos. Ție îți place muzica? Îmi place. Îți mulțumim foarte frumos de prezență la eveniment. Mersi, Mulțumim frumos aplauzele pentru voastre amabilitatea pentru- stați pe loc. Și acum, pentru 3 dintre voi, o să-i chemăm pe maestrii în frumusețe, pentru că, da, e bine să fim frumoși și stilați. 2 maestri extraordinari, make-up artistul Olga Verdeș Gurchina și Oleg Popan, în aplauzele voastre. stilistul care de fapt are grijă și de imaginea noastră astăzi. Așadar, privet, здравствуйте. Oleg, eu știu cui tu o să dai premiul tău. Băiatul din spate o să primească premiul care are nevoie de retușări la coafură. Așa? Olguța, tu cu fetele. Trolling. Noi îi felicităm din tot sufletul și aplauzele voastre. Hai să susținem că băieții au avut curajul și au ieșit în scenă. Da? Din premiu. Și de aproape în culisă să primești și premiul și tu. Vă mulțumim frumos, puteți coborâ. Mersi, Cele bune mersi. succese mari. Ce? Mă gândeam la coafura băiatului care are nevoie de retușare. Nu, că la tine încă e ok, poți să mai Pe păstrezi. mine zic de băiat. Am înțeles, da, cam de ce te gândeai? Știi că noi facem întotdeauna